Așa, nu mă filmez tu, deci să mă prinzi aici pe mine și pe tărâta, asta, era. Da, și pe mine să mă prinzi și la față. Și filmează așa, asta e cățul în brațul. Filmează. Tare! Stai, nu mă lepă. Să cam emoții. Ai emoții! Bine bună! Dumnezeu ascultă așa, că viața altora nu știu niciodată. Ai mă produse. Dacă are altă soartă. Gata. Nu. Și nu spune niciodată. Aprinde cu. La asta mersi bec. Sângel. Luca.